În ultima perioadă am fost asaltați aproape fiecare dintre noi de gripe, virus, infecții și parcă tot mai puternici au devenit acești virus. Sau tot mai puțină imunitate avem. Cert e că cei mai afectați au fost copiii noștri. Febră, vărsături, tuse, dureri de cap sau stomac au fost câteva dintre simptomele resimțite care au durat pe mai multe zile decât de obicei. Medicii au dat tratamente standard pentru astfel de situații, copiii fiind întopați pur și simplu de Nureflex, siropuri de tusă sau chiar antibiotice, ceea ce a dus la lipsirea în masă de la școli și grădinițe și, ca o concluzie, o imunitate scăzută în rândul copiilor. Aceasta fiind o mică prezentare a evenimentelor resimțite în ultima perioadă, pot să mulțumesc lui Dumnezeu că fetele mele au lipsit doar o zi din școală sau grădiniță, fiind printre singurele, iar aceasta mai ales pentru consumul sucului de noni. Și doar ca un exemplu de efecte imediate, pot să spun că fata cea mare, având febră într-una dintre seli, am zis să testăm nonii în loc de siropurile de febră și să rămânem plăcut surprinși că în circa jumătate de oră a revenit la normal. Multe dimineți când am mers cu fata mijlocie la grădiniță, observ doar câțiva copilași prin clasă, restul fiind bolnavi. Doar Lea a mea zâmbărează în fiecare dimineață. Și exemplele pot să continue. Ca familie am încercat tot timpul să găsim remedii naturale mai întâi de toate, iar ca o concluzie după aceste luni de probă, am rămas surprinși de beneficiile sucului de noni. Și știu că nu doar noi. Aveți grijă de sănătatea voastră și a copiilor pentru că e cea mai de preț. Și personal, decât să regret mai târziu, mai bine investesc acum cât pot.